În septembrie minus 59, în revista Chipăruș, nu știți, apărea un long grid scurt. Și se numea, de ce suntem mărginiți, bară limitați. Reportaj long grid. După acest articol, apărut în septembrie, dar autorul articolului niciodată nu dă dreptate, el spune că n-a apărut în septembrie, dar în august, redacția Chipăruș a fost împrăștiată și toți reporterii au fost trimiși, unii învățători la sat, alții la cules. La cules. După aia, cred că acum un an de zile, autorul premiului de excelență a scris cel mai lung, long grid din presa română. E vorba de un long grid despre perioada lui Neculce, când cărturarii sunt decapitați, care se numește Cumplit Evrei. Are peste 2200 de pagini. Vladimir Beșleac. Domnule Beșleac. Dragii mei, surpriza cea mare este că eu am fost invitat de o angajată, de o doamnă de la centru, să mânez eu premii cuiva. Asta ce s-a dat peste cap sau ce s-a întâmplat? Ori asta a fost o păcăleală. Ceea ce înseamnă că eu am scris cel mai frumos jurnal în 4 volume, da? Sau așa. Ce scrie aici? Hai să vă ajut eu. Ce zice aici? Premiul de excelență îi se acordă lui Vladimir Beșleagă. Excelență. Pentru? Pentru activitate și pentru cel mai lung, long read. Lovi? Domnul Gheorghe, deci romanul meu, care are 2226 de pagini, este un reportaj? Un long read. Nu, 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 un long grid. Un long grid. Este ce? Un long grid, dar domnișoara spune mai bine. Nu. No. Eu sur, nu. No. Ce este? Un long grid, domnule. Long grid. Grid? Ah, long grid. Dar eu l-am confundat cu John Reed. Cel care a scris despre Rusia în întuneric sau așa ceva. Bun, deci ce pot să vă spun eu? Trei cuvinte scurte. Am făcut jurnalism 40 de ani. Din școală. Care este concluzia mea? Jurnalistul spune adevărul. Asta e misiunea lui. Adevărul, ca să-l spui, trebuie să ai curaj. De ce? Pentru că adevărul scoate ochii. Dar de ce spune proverbul popular că adevărul scoate ochii? Pentru că ceea ce văd ochii este doar aparență. Adevărul se ascunde dincolo de aparență. De ce e adevărul scoate ochii? Doi, jurnaliștii sunt autorii bestsellerului de o zi. Adică opera lor este bestseller. O zi. S-a gustat, s-a uitat. Dar orice jurnalist are, aspiră și are speranța și speră să ajungă
scriitor. Și cei mai mulți dintre scriitorii noștri colegi vin pe filiera jurnalismului. Acum ce vreau să vă spun în concluzie. Scriitorii, Uniunea Scriitorilor a fost cea care s-a aflat la începuturile mișcării de eliberare și renaștere națională. Au trecut ani, scriitorii au fost marginalizați, au venit partide, politicieni. Unde s-a mai văzut o țărișoară așa mică să aibă 40 de partide și mișcări politice? Asta e nebunie. 40. Și deseori pe noi scriitori ne întreabă: bă, dar unde sunteți voi, scriitori? Dar de ce nu s-aude de voi? Ce cu voi? Apoi, uite aici era Val Butnaru, dar acum văd că a dispărut. Este pe afară sau nu e pe afară? Vreau să vă spun că eu am venit la acest centru și m-am așezat în margine și îl văd pe Val Butnaru, s-a așezat și el în margine, dar nu m-a observat. Și eu eram să-l întreb: bă, Valule, băi, tu ai fost invitat aici? Te-ai invitat să-ți dea un premiu? Dar el a dispărut. Eu m-am așezat acolo. Acum vreau să vă spun că în acest an și anii precedenți, cel dintre scriitori care a fost cel mai activ la jurnal TV și care a luptat prin atitudinea lui combativă, intransigentă contra mafiei și a porcăriilor de la noi, a fost Val Butnaru, care și-a luat misiunea de a face ceea ce trebuia să facă Uniunea Scriitorilor în ansamblu. El unul. Iată, pentru asta am venit și nu știu dacă dumneavoastră vreți să-l chemați aici la podium. Vă mulțumesc!